Astăzi, Biserica Sfinții Ioachim și Ana din Constanța și-a sărbătorit Ramul. Cu acest prilej, Sfânta Liturghie a fost săvârșită de Înalt-Preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului, în prezența unui număr mare de credincioși. Astăzi, în duminica dinaintea Înălțării Sfintei Cruci, când Sfânta Evanghelie ne aduce aminte că Fiul Omului a coborât din cer ca să se răstignească pe cruce, precum Moise a înălțat șarpele în pustie și ne dă o pildă că semnul crucei este semn de biruință, iată prăznuim și pe Sfinții Părinți Ioachim și Ana, Părinții Maicii Domnului, cei care au dus o viață de sfințenie, o viață pilduitoare. Orașul acesta, când am venit, nu avea această ocrotire, dar credincioșii făceau rugăciuni la Sfinții Părinți Ioachim și Ana. Acum au o biserică unde să facă rugăciuni. Acești părinți care au dus viață de post, de rugăciune, de așteptare într-o răbdare, și răbdarea lor s-a împlinit în zămislirea cele mai sfinte fiice, prunca Maria. De aceea, iată, Sfinții Părinți Ioachim și Ana, cum spune tradiția, sunt cei care stau înaintea tronului lui Dumnezeu, înaintea judecății, și cântăresc faptele tuturor oamenilor, pentru că ei cu dreaptă socotință au trăit în viața aceasta. După Sfânta Liturghie, ierarhul a sfințit troița din curtea bisericii, ridicată în memoria făuritorilor Marii Uniri. Biserica Sfinții Ioachim și Ana a fost construită între anii 2004-2006, slujba de târnosire fiind săvârșită în data de 8 aprilie 2006.